Viceprimarul Sredenciuc a ținut să transmită încă o dată condoleanțe familiei academicianului Emanuel Daconescu și a precizat că va face propunerea ca o stradă din oraș să poarte numele profesorului și omului de cultură. Domnul profesor a pus bazele învățământului superior tehnic din municipiul Suceava în anii 80. A fost primul rector al Universității Ștefan cel Mare din Suceava, universitate creată cu sprijinul, cu aportul capital al domniei sale. A fost membru corespondent al Academiei Române, a primit Ordinul Serviciu Credincios în grad de cavaler de la Președinția României, iar din anul 2004 este cetățean de onoare al municipiului Suceava. De aceea am să propun domnului primar Ion Lungu ca să inițieze o hotărâre de Consiliu, astfel încât o stradă din municipiul Suceava să se numească, după aprobarea acestei hotărâri, profesor doctor inginer Emanuel Diaconescu. Sredenciuc a adăugat că va face de asemenea propunerea ca strada, care va purta numele academicianului Emanuel Diaconescu, să fie una din cartierul Tătăraș. Profesorul universitar doctor inginer Emanuel Diaconescu, fost rector al Universității Ștefan cel Mare din Suceava, a încetat din viață la vârsta de 67 de ani. El a condus destinele Universității Sucevene de la înființarea ei în martie 90 până în primăvara lui 2004. Iar în 2004 Emanuel Diaconescu a primit Ordinul Național Serviciul Credincios în grad de mare cavaler.